Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Vă mai aduceți aminte când vă spuneam că nu mi este frică de Rusia cât mi este frică de Statele Unite ale Americii, care poate să deraieze foarte tare și pentru că au o putere militară și o putere economică imense, sunt principala putere în lume. Vă spuneam acum câteva luni înainte de alegerea lui Trump și știam ce spuneam, pentru că iată ce se întâmplă acum în Statele Unite cu aceste nu doar retorici revizioniste, ci și niște presiuni imbecile asupra unor țări, asupra unor state, cu anexări de Canada, de Groenlanda, de mai nou Gaza. Și nu vreau să vă panichez, dar se pare că, din păcate, am avut dreptate când îl catalogam pe Trump fascist și că pericolul reajungerii acestui om la Casa Albă este unul real care s-a întâmplat. Mi se pare că și ouăle s-au scumpit în Statele Unite foarte, foarte mult. Sunt niște lucruri pe care nu le pot înțelege. Canada își continuă boicotul asupra produselor americane, chiar dacă Trump între timp a dat în urmă cu o lună a suspendat acele tarife, acele taxe vamale impuse Canadei. Și din păcate Statele Unite o ia pe toboganul istoriei. Nu o să o frec prea mult pe tema asta astăzi. O să vă las doar un link în comentarii. Foarte important ce spune profesorul Robert Reich despre situația din Statele Unite ale Americii. Este un profesor care a fost și consilier în guvernul american, are peste 3 milioane jumate de urmăritori. Este o panică foarte mare acolo în Statele Unite cu ceea ce se întâmplă cu preluarea unor agenții, cu preluarea unor bani foarte mulți de către oameni apropiați a lui Trump, inclusiv Elon Musk. Iar, din păcate, ceea ce vedem, Statele Unite ale Americii, eu nu știu dacă peste 4 ani, nu am nicio garanție că peste 4 ani vor avea alegeri libere și că Trump nu va încerca să schimbe Constituția și să ofere posibilitatea, precum lui Putin, cum și-a dat Putin posibilitatea de a candida de mai mult de 2 ori. Vom vedea, până atunci se pot întâmpla lucruri foarte, foarte nasoale cu Statele Unite, inclusiv un război civil. Pentru că lumea deja a început să iasă în stradă și nu acceptă aceste măsuri aberante ale lui Trump. O să vorbesc astăzi puțin despre Georgescu care cred că va fi în curând deconspirat de către sistem, pentru că este un pericol. Va fi deconspirat de ce? Pentru că Georgescu a fost membru DIE, a Departamentului de Informații Externe de pe vremea lui Ceașcă, în momentul de față este SIE, Serviciul de Informații Externe, da? Un membru care era ascuns bine, pitit, în rețeaua Caraman și cred că statul român nu o să se mai poată abține mult fără să îl deconspire pe Georgescu și vom afla foarte, foarte multe lucruri importante despre el. Veți vedea, pentru că deja spre aceste lucruri ne îndreptăm încet, dacă urmărim și presa și ce începe să se întâmple. Și un lucru bun, că este deconspirat, trebuia deconspirat înainte de alegerile din toamnă, că nu mai ajungeam acum în situația aceasta. Un alt subiect foarte interesant din subiectele interne este despre rețeaua Nordis, unde, iată, Gașca, în frunte cu Vicol, a fost arestată, preventiv, 30 de zile, Și acolo cred că sunt niște politicieni de top ai PSD, care cred eu că sunt foarte, foarte implicați în frunte cu premierul Ciolacu, în frunte cu Alfred Simonis și cu Grindeanu, cu ministrul transporturilor. Și cred că vom afla foarte, foarte multe lucruri. Cred că cei de la Rise Project au publicat de puțin timp niște lucruri interesante și cred că și cei de la Recorder
care au publicat inițial tot scandalul, vor reveni cu informații foarte importante. Degeaba ne flutura ieri Ciolacu factură și chitanță pe care se pot face oricând pe calculator. Eu nu cred că sunt reale lucrurile alea, sau dacă sunt reale, sunt făcute la comandă. Eu cred că Ciolacu este implicat într-un fel sau altul, nu știm încă cât de mult, cât și ceilalți doi membri ai PSD importanți, marcanți. Vom vedea despre ce este vorba, dar eu cred că ceea ce vreau să spun acum, cred că va fi implicat și va distruge campania electorală a lui Antonescu, a lui Crin Antonescu la președinție. Iar în momentul de față rămân doi candidați, mă rog, trei, dar unul nu prea are șanse, mă refer la un candidat care nu cred că va lua nici măcar 5%, Funeriu, chit că este un candidat foarte inteligent și cu pregătire, dar pe lângă Funeriu mai rămân încă doi, eu zic Lasconi și cu Nicușor Dan, care pot ajunge oricare dintre ei în turul 2. Vom vedea. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Rusia neagă suveranitatea Ucrainei și subliniază necesitatea unei anexări suplimentare, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Dronele ucrainene au lovit aerodromul rusesc unde rușii lansează drone Shahed, spune statul major al Ucrainei. În cele 6 luni ale operațiunii Kursk, forțele armate ale Ucrainei au eliminat aproape 40.000 de ruși, spune statul major. Rusia neagă în mod consecvent suveranitatea Ucrainei și justifică agresiunea cu propagandă despre așa numitele ținuturi istorice, iar nașul dictatorului rus Vladimir Putin, Victor Medvedchuk, a cerut direct anexarea Ucrainei. Medvedchuk a publicat un articol în care a cerut Rusiei să-și întoarcă pământurile istorice, iar materialul a fost adăugat la material a fost adăugată o hartă în care toate teritoriile ucrainene, de la est de regiunile Liov, Ternopil și Cernăuți, sunt marcate ca parte a Rusiei istorice. Auzi, Georgescule, auziți, georgeștii, care odați cu suveranismul și cu teritoriile românești de la nord, ați auzit ce a spus Medvedchuk? Harta. Ce zice harta? Că nu aveți niciun teritoriu, nu aveți niciun drept. Ce ați crezut că o să vă dea Rusia? Maica Rusiei o să vă dea teritorii? Să fim serioși. Hapsânii de acolo vor să pună mâna pe toată Europa, până la Lisabona. El insistă că Ucraina modernă nu are legitimitate istorică, iar independența ei este o greșeală a istoriei care trebuie corectată prin integrarea acestor pământuri în Rusia. O greșeală a istoriei este Rusia, că a fost tot lăsată să se extindă în momentul de față. Hai să fim serioși. Rusia nu-și merită teritoriul și nici populația care ocupă populimea nu merită să se întindă pe o asemenea suprafață pe care nu știu să o administreze, o administrează prost și provoacă din când în când, tot la 5 ani, războaie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. El a mai afirmat că sprijinul occidental pentru Ucraina, care are ca scop distrugerea Rusiei din interior și a numit pe ucraineni barbari moderni, pe care, potrivit lui, Rusia trebuie să-i salveze. Institutul pentru Studiul Războiului subliniază că astfel de declarații ale lui Medvedchuk reflectă politica strategică a Kremlinului de a nega suveranitatea Ucrainei. Retorica lui Medvedchuk, ca reprezentant al elitei ruse, siloviki, strâns legată de Putin, mărturisește nedorința sistematică a Kremlinului de a negocia cu Ucraina și cu Occidentul și refuzul său de principiu de a recunoaște legitimitatea statului și guvernului ucrainean. Ziua 1079 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, unitățile forțelor armate ale sistemelor fără pilot ucrainene, împreună cu alte componente ale forțelor de apărare ucraineană,
aerodromul Primorsko-Akhtarsk din teritoriul Krasnodar al Federației Ruse în noaptea de 6 februarie. Au fost confirmate lovituri și explozii în zona țintei, a izbucnit un incendiu. Rezultatele pagubei sunt în curs de clarificare. Se observă totuși că ocupanții folosesc acest aerodrom pentru depozitarea, pregătirea și lansarea dronelor Shahed pe teritoriul Ucrainei, precum și pentru întreținerea aeronavelor care îndeplinesc sarcini în regiunile Zaporojie și Herson. Vor continua atacurile împotriva facilităților implicate în sprijinirea agresiunii armate a Federației Ruse împotriva Ucrainei și terorizează populația civilă, a promis statul major. În timpul operațiunii Kursk, care a început în urmă cu 6 luni pe teritoriul Rusiei, forțele de apărare au neutralizat aproape 40.000 de ruși, dintre care peste 16.000 au fost uciși, iar 909 soldați au fost capturați, a informat statul major al forțelor armate ale Ucrainei. În timpul a 6 luni de lupte active în regiunea Kursk, pierderile totale ale rușilor ca forță combativă s-au ridicat la aproximativ 39.900 de oameni, dintre care aproximativ 16.100 au fost uciși. În timpul operațiunii, forțele ucrainene au capturat 909 ruși, realizând semnificativ fondul de schimbul de prizonieri. Acest lucru a permis sutelor de apărători ucraineni care se aflau în închisorile rusești să se întoarcă acasă. Potrivit statului major, în 6 luni de la Kursk, inamicul a pierdut 131 de tancuri, 689 de vehicule blindate de luptă, 386 de sisteme de artilerie, 12 unități MLRS, 12 sisteme de apărare aeriană, un avion, 3 elicoptere, 931 de vehicule aeriane fără pilot de drone, 1164 de unități de echipamente auto, 34 de unități de echipamente speciale. Pentru referință, operațiunea forțelor de apărare ucrainene în regiunea Kursk din Federația Rusă a început la data de 6 august 2024. Din 6 februarie se desfășoară deja de o jumătate de an. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.